prin controlele care le face ANAF-ul în teritoriu, sunt atât de abuzive pe documente. Deci, am documente care le-am dus și la ministra Finanțelor, le-am dus și la Ministerul Agriculturii, dar a rămas acolo. În care este un abuz clar, în care toată pedeapsa care a primit-o un coleg de-a nostru era inspirată dintr-o revistă, din reclama unei reviste de profil. Deci nu de codul fiscal. Spunea conform consumul de motorină se calculează conform www.recolta.eu. Deci sunt lucruri adevărate, sunt procese verbale scrise de acei oameni. Am fost la ANAF, la Ministerul, și au recunoscut că sunt abuzuri. Bun. Și s-a întâmplat, credeți, ceva? Nu. Au continuat. Sper ca de data asta și cu sprijinul dumneavoastră, pentru că sunteți direct afectați, și de-aia vorbeam cu colegii aseară, băi, oameni buni, dacă nu vă faceți singuri dreptate și nu vă uniți, nimeni nu are grijă de casa voastră, de familia voastră, de moștenitorii voștri.